Salut și bine ați venit pe canalul meu. Cum mă titlu? Astăzi o să-mi organizez hainele sau dulapul de haine împreună cu voi. Practic, astăzi, pentru că intrăm în luna septembrie, dacă n-ați vedeți voi videouri pe ăsta, intrăm în luna septembrie, urmează să-mi scot hainele de toamnă, hainele pentru fric, hanorace, chestii de sub pat și din troller. Și să băgăm hainele subțiri de vară. Poate mai ține câteva tricouri ca să fie acolo, sub pat sau în troller. Practic îmi voi organiza, îmi voi scoate toate hainele și le voi pune pe pat și o să organizăm. Și prin chestia asta o să văd și ce numai o să folosesc toamna, vara, primăvara, iarna și o să le punem la vânzare pe Vinted. Așa că să nu mai prăjim. Am revenit. Practic, s-a întunecat, dar se vede că n-ai lumina asta, așa că lăsăm la mini ring light. Practic, am discutat tot ce e aici și câteva chestii de pe umeri și ce mai am. Am un troller sus și mai am supat de scos. Așa că o să mă pun să scot tot ce am și să le bag într-un ghem efectiv și să le selecționez, practic, pantalon la pantalon, bluze la bluze, topul la topuri, înțelegeți? Le bag într-un morman, le selecționez și ne vedem după ce le selecționez. Am revenit, am scos tot din dulap, de sub pat, din troller. Am avut grămezi, a trebuit să pun și două grămezi pe jos, gen vestă și geacă. Mai am două blănițe, o blăniță gen tip blăniță și una care este o geacă, un geac, o blăniță de altfel de blăniță, gen, înțelegeți voi? Dar le-am lăsat sub pat pentru că sunt de iarnă, n-a venit iarnă în momentul lor, nici pentru sezonul de toamnă, poate mai vedem în noiembrie. Atunci o să le scot și sunt scoase din exclusivitate, din chestia de a le pune pe Vinted. Dar da, am două rânduri. Acolo sunt hanoracele și pot să vă zic că cel mai mare ghem e hanoracele și pantaloni de training și poate și buze cu mânică. Și am lăsat pe masa asta, am lăsat tot ce ține de Shein și un tricou și o bluză care e tip de vopsit. Și asta, care am luat-o luna trecută din Sinsei, e ceva de pus peste costumul de baie. Am făcut-o într-un haul, parcă. Dar, da. Acum trebuie să mă pun să le selecționez. Practic să selecționez ce bag sub dulap, sub pat, ce bag în dulap și ce rămâne în troller și cred că o să fac două selecționări. Adică o să bag ceva în troller, gen, cred că ce e de vândut, dacă e mai mic. O să bag ce vreau să vin pe Vinted în troller și ce nu vreau să dau pe pat, să le las. Și după aia, după ce fac poze, le bag, nu știu unde le pun pe alea care vreau să le vând, dar cred că o să le fac un loc și cred că o să le, dacă o să fie foarte multe, o să le las în troller și o să le așez, dar cred că o să rămână în troller și după aia să mă pun să le selecționez. Dar, da, ne vedem după ce selecționez ce rămâne, ce bag în dulap, ce bag în troller pentru vândut și ce bag în dulap, gen, ce vreau să port pe perioada asta până la iarnă. Dar, da, mă pun să selecționez și ne vedem. Am revenit. Mi-am dat ploverul jos, dar am lăsat numai unul. Pentru că trebuie să probez ploverele, da, ploverele și hanoracele, unele bluze, nu, dar ce e în colțul ăsta? E ce e îmbăgat într-o lor de vândut și nu știu cum o să le așteptăm, dar ne descurcăm noi. Iar ce e în ghemul ăla e de băgat dulap sau supat și ghemul ăla e foarte, foarte mare. Dar, da. O să mă pun să așez ce de băgat sub pat în dulap și atât. Și după aia o să mă pun să fac poze la ce am de pus pe Vinted. Așa că ne vedem după ce așez. Nu, ne vedem după ce așez în dulap și sub pat, ca să vă arăt. Și după aia să fac poză. Așa că ne vedem. Hai. Am revenit. O să vă arăt, am așezat efectiv hainele din dulap. Mai am ghemulețul ăsta de băgat sub pat, de așezat și băgat sub pat. Nu știu dacă doar răpățesc, dar când bag haine de toamnă și iarnă sub pat, trebuie să înghesui. Bag de primăvară și vară, perfect. Deci mai rămâne un strat de mic loc deasupra, perfect. Mai am aici, în troller, tot ce am de băgat, de făcut poză, de pus pe Vinted, de băgat, da? Mi-am prins restul părul ce mai aveam în jurul cocului și l-am prins cu plamă, că n-a asta să te spun. Și acum
Am avut o veste roșie, am zis să o dau, dar nu, am renunțat. Am zis că încă e bună, mai vedem. O ținem și pe aia. Așa că am pus-o pe cuier. Iar aici am pungi 2 rânduri de tot ce ține de Shein. Am un rând în spate lângă niște topuri ce mai ținut, câteva, 2-3 tricouri. Am niște blugi, niște pantaloni evazați 2, bluză cu mânică lungă. În spate am 2 rânduri de pantaloni de training, unul subțire și unul gros. Peste am niște hanorace și lângă mai am un set de hanorace puse. Stop obosită. Iar aici am blănița mea, am pus-o peste eu din asta de la mama. Am altă blăniță, bine, hanorac. Eu zic hanorac, dar e blăniță din asta. Am prins-o la 21 de lei anul trecut, de ziua mea, la reducere. Era printre ultimele 3 și am luat-o. Înălție că e larg, că e mărimea M. Dar nu m-a lăsat inima, gen, am zis că am văzut că scrie M, am zis că îl iau indiferent cum o să stea pe mine, tot îl iau pentru că îl ador. Și nu o să lasă niciodată. Aici am vesta de pe Shein, am bluza asta de training care e din primul an de liceu și încă mi-e bună. Mă gândeam să o dau, dar când am provat-o am zis că nu, mai rămâi acolo. Mi-a mai rămas un numerar și am băgat bluza asta de training verde. Se vede negru, dar e un verde din ăla închis. Că na, e cea mai grea și mai mare noroc. Am pulloverul ăsta care e din al 2-lea an de liceu și de o săptămână am zis că când îl scot din pat sau din troller îl vând. Nu, stă bine încă. Aici am cămașa mea de satin cu un tricou cu mini și Mickey. Am setul ăsta tot din primul an de liceu. Luat dintr-un chinez, mi-a plăcut foarte mult. L-am luat, încă țin, încă mi-e bun. Iar aici mai am o bluză cu mânecă lungă din asta cu dungi, care mi-a plăcut foarte mult. Era ultima din țin să iau pentru o reducere. Și ploverul ăsta, nu mai știu cum se zice la ele, cardigan. Mama măsii de cardigan. Dar îmi place foarte mult. Vreau să mai am un cardigan. Dar când o să merg să intru în Sensei. Dar, da, o să mă pun să așez hainele ce le bag sub pat, să le bag sub pat și revin, cred că și după ce fac poze la cele din troller și să le bag în troller, așa că ne vedem mai acolo după ce bag sub pat, fac poze, pun în troller și da, ne vedem. Am revenit, e o nouă zi, după cum puteți vedea, am un tricou pe mine, alt tricou față de am aranjat tot un bagaj, 3 chestii nu mai am căput, practic rochia care am avut-o iarna trecută de gravidă, o puteți vedea pe TikTok. Încă un plover, gen un fel de cardigan din ăla roșu lung, nu l-am mai purtat de mult timp și nu mai place. Și încă un plover din ăla care nici ăla nu mai îmi place. Arată prețurat pe mine și le-am pus sub pat în caz de... Na, o să le scot, dar oricum trebuie să scot ceva dintr-o dată pentru că deja am vândut o chestie, nu mai știu exact ce. Și trebuie să o duc. Dar am făcut poze, le-am pus, le-am făcut preț tot ce trebuia pe Vinted. O să vă las și contul meu de Vinted în descriere, ca să mă interesează ceva. Dar da, cam asta a fost videoclipul de astăzi, în care am reorganizat dulapul meu de haine. Practic am schimbat haine de primăvară-vară cu cele de toamnă, dar am mai lăsat câteva chestii așa pentru în caz să fie cald. Dar da, cam asta a fost videoclipul de astăzi. Să nu uitați să dați pe canalul de socializare pe care deschideți în descriere. Să dați pe un follow și cu un like să creștem într-un număr mai atât pe TikTok și pe Instagram. Vă las și contul meu de Vinted în descriere. Poate vă interesează ceva. Și da, ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Nu uitați de like, un share și un subscribe. Să apăsați pe clopoțel ca să primiți notificarea de fiecare dată când voi posta. Așa că da, ne vedem data viitoare la un nou videoclip. Bye!